O imagine cât o mie de cuvinte. El este Danilo, are 12 ani și stă cu pisica lui în brațe în ceea ce era casa lor, pentru că aceasta a fost bombardată în zona Chernihiv din Ucraina. Iar dacă zidurile casei vor putea fi reparate, piciorul amputat al mamei sale, nu. Aceasta este imaginea războiului.